Avioane rusești au lansat o muniție neidentificată, probabil o bombă, care a aterizat lângă o substație electrică la periferia estică a orașului Belgorod. Drept urmare, unele părți ale orașului și așezările din apropiere au rămas fără curent. Aceasta este deja cel puțin a 133-a bombă aeriană rusească, lansată accidental, în 2025. Totuși, potrivit Pepel, o bombă aeriană rusească a căzut lângă substația electrică de pe strada Storozeva. Acesta este motivul pentru care nicio sirenă de raid aerian nu a sunat în oraș înainte de explozie și nu au existat avertismente cu privire la o dronă care zbura deasupra. Autoritățile locale au declarat că explozia a avut loc, după ce o muniție neidentificată a aterizat. Un locuitor a fost rănit, iar în Belgorod și în anumite părți ale districtului Belgorod au fost raportate pene de curent. În plus, potrivit locuitorilor din Belgorod care locuiesc în zona în care a căzut bomba, aceștia au auzit vuietul unei aeronave care zbura în direcție frontierei cu Ucraina chiar înainte de explozie. Explozia a fost atât de puternică încât o ploaie de resturi, pământ și pietre a căzut peste acoperișurile caselor de pe strada Storozeva, ceea ce exclude posibilitatea unui atac cu dronă. Încă nu se știe ce pagube a suferit substația. Un camion a fost, de asemenea, avariat, iar ferestrele a două case private au fost sparte. La începutul lunii decembrie, Astra a relatat că un bombardier rus a aruncat o bombă direct în curtea unei clădiri rezidențiale din Makiivka, ocupată temporar. Pe 1 decembrie, o rachetă FAB 500 s-a defectat și s-a desprins, căzând direct în curtea unei case din satul Krinihna, nimeni nu a fost rănit. Conform calculelor publicației, aceasta a fost a 132-a bombă lansată de avioane rusești pe teritoriul rus și pe teritoriile ocupate ale Ucrainei de la începutul anului 2025. În 2024, cel puțin 165 de bombe au căzut asupra acestor teritorii. La sfârșitul lunii noiembrie, în satul Dragunskoi din regiunea Belgorod, a izbucnit un incendiu de amploare în urma unui incendiu în zona substației electrice Frunzenskaya. Guvernatorul regiunii Belgorod a confirmat incendiul de la Dragunskoe, dar nu a specificat ce instalație a fost afectată. S-a limitat la formularea, pe teritoriul uneia dintre instalații. Rafinăria și fabrica rusească de proiectile din Ryazan au fost lovite de armata ucraineană. Potrivit statului major general al forțelor armate ale Ucrainei, în noaptea de 6 decembrie 2025, în cadrul reducerii capacităților forțelor armate ruse, unități ale forțelor de apărare ucrainene au atacat infrastructura rafinăriei de petrol din Ryazan, regiunea Ryazan a Federației Ruse. S-au înregistrat o lovitură asupra țintei și avarii la unitatea de izomerizare la temperatură joasă. Rafinăria Ryazan, cu o capacitate proiectată de 17,1 milioane de tone de petrol pe an, este una dintre cele mai mari întreprinderi de rafinare a petrolului din Federația Rusă. Produce benzină a 92, 95, 98, 100, combustibil pentru avioane, motorină etc. Este implicată în aprovizionarea forțelor armate ale ocupanților ruși. În plus, pentru a reduce capacitățile ofensive ale inamicului, a fost lovită de incendiu uzina metalurgică Alkievskei, care se află pe teritoriul ocupat temporar al regiunii Luhansk și este o întreprindere pentru producția de componente, carcase, pentru obuze comandate de Ministerul Apărării din Rusia. La unitate s-au înregistrat un impact și un incendiu. Rezultatele și amploarea pagubelor sunt în curs de determinare. Forțele de apărare continuă să ia măsuri pentru a submina potențialul militar-economic al agresorilor ruși, a furniza armatei invadatoare combustibil și muniții și a forța Federația Rusă să înceteze agresiunea armată împotriva Ucrainei. Conform Arminform, fantomele, G-uri au distrus un buc inamic în regiunea Zaporojie. Dronele și rachetele rusești deasupra orașelor ucrainene au stricat sărbătoarea. Așa a petrecut Ucraina ziua Sfântului Nicolae. În timp ce copiii așteptau miracole, dronele rusești, în număr de 550, au umplut cerul. Imaginați-vă asta! Două purtătoare de rachete din Marea Neagră au pregătit o salvă de rachete calibr. Atacurile cu rachete au lovit Kievul, Dnipro, Krivoi Rog, Fastiv, Vâșgorod, Zaporojie. Case au ars, vieții s-au pierdut. Și din nou, dronele și rachetele rusești care au fost lansate pentru a ucide copii ucrainieni, asmuțite într-o zi menită pentru căldură, cadouri și pace.
Așa arată ziua Sfântului Nicolae într-o țară care se apără de teroare. Elon Musk cere acum abolirea UE, iar Kremlinul o aplaudă, după ce UE a amendat platforma sa X cu 120 de milioane de euro pentru încălcarea legilor de moderare a conținutului. Elon Musk a răspuns cerând lichidarea Uniunii Europene și revenirea la suveranitatea deplină a statelor membre. Adjunctul Consiliului de Securitate al Rusiei, Dmitry Medvedev, a aprobat imediat ideea, comentând, exact. Musk a insistat apoi, întrebând, cât mai durează până când UE dispare. Ministrul polonez de externe, Radoslav Sikorski, a răspuns tăios, du-te pe Marte. Nu există cenzură asupra saluturilor naziste acolo. Amenda împotriva platformei X a fost emisă pentru legitimați de verificare înșelătoare, blocarea accesului analiștilor la date și eșecuri în transparența publicitară. Dar reacția lui Musk a transformat rapid o problemă de reglementare într-o scenă geopolitică teatrală, aplaudată de fix singurul public care o apreciază, Moscova. Dar atacurile oamenilor lui Donald Krasnov Trump nu se opresc aici. Atac dur la adresa UE de la vârful diplomației SUA. Washingtonul afirmă că politicile blocului european subminează relațiile din interiorul NATO. Amenda de 140 de milioane de dolari aplicată platformei X, a miliardarului Elon Musk, subliniază modul în care europenii subminează politicile SUA, în vreme ce cer Statelor Unite să le ofere protecție militară, a scris sâmbătă unul dintre cei mai importanți diplomați americani, adjunctul lui Marco Rubio, scrie Reuters. Țările Europei nu pot să se uite spre SUA pentru propria lor securitate în timp ce subminează securitatea SUA prin intermediul UE, nealeasă, nedemocratică și nereprezentativă, a declarat secretarul de stat adjunct al SUA, Christopher Landau. Landau s-a alăturat astfel secretarului de stat Marco Rubio și altor oficiali americani în criticarea amenzii aplicate de Uniunea Europeană platformei X, deținută de Musk, pe care o consideră a fi un instrument de cenzură. Dar Landau a mers mai departe decât Rubio, invocând preocupări ideologice și strategice mai ample. Landau a postat pe X că diferențele dintre UE și administrația Trump cu privire la multe probleme subminează ideea unui parteneriat cu Statele Unite, în ciuda Organizației Tratatului Atlanticului de Nord. Strategia americană privind Europa. În contextul publicării strategiei actualizate de securitate națională a SUA, Comisia Europeană a declarat că prețuiește relația transatlantică, dar a remarcat rolul principal al UE în procesul decizional care o privește. UE, ținând cont de publicarea strategiei de securitate națională a SUA, a remarcat prioritatea încheierii războiului Rusiei împotriva Ucrainei, precum și importanța acordării atenției evenimentelor din emisfera vestică, care este esențială pentru securitatea Statelor Unite înseși. Suntem pe deplin de acord că Europa rămâne importantă din punct de vedere strategic și cultural pentru Statele Unite și că comerțul transatlantic rămâne unul dintre pilonii economiei globale și ai prosperității americane. UE și-a intensificat eforturile în ultimii ani pentru a-și reduce dependența de Statele Unite în materie de apărare. Vom continua cooperarea noastră constructivă pentru a asigura competitivitatea Europei. Parteneriatul transatlantic este unic și, ca întotdeauna, aliații sunt mai puternici împreună, a declarat reprezentantul UE. Deciziile privind Uniunea Europeană sunt luate de Uniunea Europeană pentru Uniunea Europeană, inclusiv deciziile privind autonomia noastră de reglementare, protejarea libertății de exprimare și ordinea internațională bazată pe norme. Joi a fost publicată noua strategie de securitate națională a SUA, un document cheie care definește prioritățile politicii externe și de securitate ale Statelor Unite. Documentul sublinia că politica față de Europa ar trebui să se concentreze pe revenirea la stabilitatea strategică în relațiile cu Rusia, acordând Europei o responsabilitate mai mare pentru propria apărare și prevenind extinderea ulterioară a NATO. Kaja Kallas, diplomat de rang înalt al UE, a declarat că, deși criticile administrației americane pot avea un anumit fundament, Europa trebuie să fie mai încrezătoare în propriile forțe, în special în relațiile cu Rusia. Ziua 1383 a războiului din Ucraina.
În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut în Ucraina 1080 de militari, 3 tancuri, 33 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete. Ucrainenii reușind să doboare 570 dintre dronele și rachetele rusești lansate în număr de 703. Localnicii ruși raportează explozii lângă aerodromul Engels și depozitul de petrol din regiunea Saratov din Rusia, în urma atacurilor cu drone ucrainene de peste noapte. Dronele au lovit regiunile rusești Rostov și Saratov în noaptea de 7 decembrie, canalul media ucrainean Telegram Exile Nova Plus raportând explozii în apropierea unui aerodrom și a unui depozit de petrol din orașul Engels din regiunea Saratov. Autoritățile locale și militare au declarat ulterior că apărarea aeriană a doborât mai multe drone deasupra regiunilor. Potrivit Ministerului Apărării din Rusia, apărarea aeriană a doborât 77 de drone ucrainene deasupra Rusiei în noaptea de 7 decembrie, inclusiv 43 deasupra regiunii Saratov și 12 deasupra regiunii Rostov. Locuitorii din regiunile afectate au raportat că au auzit mai multe explozii, potrivit canalului media rusesc Telegram Astra. În regiunea Saratov, guvernatorul Roman Busargin a declarat peste noapte că există amenințarea unui atac cu drone. În regiunea vecină Rostov, dronele ar fi atacat mai multe districte, avariind un turn de linie electrică în districtul Sholokhovsk și lăsând 250 de locuitori fără electricitate, a scris guvernatorul Yuri Sliusar pe Telegram pe 7 decembrie. Canalul media ucrainean Exile Nova Plus de pe Telegram a declarat că locuitorii au sugerat că exploziile au avut loc în apropierea unui aerodrom și a unui depozit de petrol din orașul Engels. Engels a fost o altă țintă. Ucraina a vizat anterior uzina Cristal, o rafinărie de petrol din Engels, care furnizează combustibil aerodromului militar rusesc Engels 2. Aerodromul este una dintre principalele baze militare strategice ale Rusiei. Găzduiește bombardiere cu rază lungă de acțiune, inclusiv aeronavele cu capacitate nucleară Tu-95 și Tu-160, și este folosit în mod regulat pentru a ataca Ucraina. Rusia a atacat cu aproape 70 de rachete și peste 1600 de drone într-o săptămână. Președintele Volodymyr Zelensky a raportat că, pe parcursul unei săptămâni, invadatorii ruși au atacat regiuni din Ucraina cu peste 1600 de drone de atac, aproximativ 1200 de bombe aeriene ghidate și aproape 70 de rachete de diferite tipuri. Principalele ținte ale acestor atacuri sunt infrastructura care susține viața de zi cu zi. Și astăzi a avut loc un atac, peste 240 de drone și 5 rachete balistice au fost lovite, producând pagube în 7 regiuni. Din păcate, există victime în Sloviansk și regiunea Chernihiv. Președintele și-a exprimat condoleanțe familiilor și prietenilor și a menționat că conducerea guvernului continuă să colaboreze cu partenerii pentru a consolida apărarea ca răspuns la aceste atacuri. Prioritatea este clară, mai multe sisteme de apărare aeriană și rachete, mai mult sprijin pentru apărătorii noștri. Fiecare acord trebuie implementat mai rapid, a remarcat Zelensky. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Știu că o bună parte dintre cei care urmăresc aceste materiale, aproximativ 80%, n-au dat încă abonare la canal și ne-ar ajuta foarte mult dacă v-ați abona la canal, pentru că, da, dacă suntem la 10.000 de urmăritori, 10.500 de urmăritori, este una, și alta ar fi să fim la 40-50 de mii, altfel s-ar răstogoli acest mesaj și s-ar viraliza dacă, bineînțeles, am avea un canal mai mare. Mulțumesc mult!